La acest șal intenționez să-i fac o margine dantelată, margine pe care o fac cu croșeta. Pe partea dreaptă a șalului voi face niște colțișori mititei, iar pe partea aceasta voi face o dantelă cu un model, zic eu, puțin mai complex. Acum mă aflu în punctul acesta al șalului nostru. Ca să fac acești colțișori, inclusiv dantela aceasta, trebuie mai întâi să fac niște bride de jur împrejurul șalului nostru. Pe partea aceasta a șalului fac bride de 5 ochiuri de lanț. Merg pe toată partea dreaptă a șalului, aici întorc, pe capăt fac 2 bride, deci voi avea așa 2 bride de câte 5 ochiuri de lanț și apoi mă întorc pe partea aceasta tot cu bride de câte 6 ochiuri de lanț. Modul de lucru este același, fiecare bridă o prindem de șal cu picioruș scurt. Merg așa până ajung în punctul acesta, unde mai fac 2 bride aici de câte 5 ochiuri de lanț. Haideți să facem aceste bride. Ochiul acesta o să-l pun pe o croșetă adecvată firului meu ca grosime. În cazul meu este o croșetă 2,5. Pentru o altă grosime de fir, alegeți croșeta așa cum considerați dumneavoastră de cuvință. Bun, mergem mai departe. Iau acest fir, îl pun pe croșetă, scot andrelele și de aici încep să fac marginea. Pentru a putea face colțișorii aceștia trebuie să aibă o bază și voi face mai întâi de jur împrejurul întregului șal niște bride. Acum, aici, în faza aceasta, după ce am trecut ochiul de pe Andrea pe croșetă, voi face în primul ochi de margine un picioruș scurt. Fac acum 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5 și mă duc nu în primul ochi de margine, în al doilea și fac un picioruș scurt. Repetăm 1, 2, 3, 4, 5, mă duc nu în primul, în al doilea ochi de margine și fac un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4, 5, în al doilea ochi vin și fac un picioruș scurt. Aici aveți grijă să prindeți toate cele 3 fire care se formează aici pe marginea lucrului. Deci aici am făcut un picioruș scurt. Acum sunt pe partea aceasta a șalului, deci eu voi face bride de câte 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mă duc nu în primul, în al doilea, aici, și prind cu picioruș, iar 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu în primul, în al doilea, aici, și am ajuns în punctul acesta. Deci sunt acum pe porțiunea aceasta de 6 ochiuri de margine ale șalului, porțiunea aceasta. Am zis că pe porțiunea aceasta fac 2 bride de câte 5. Deci prima, 1, 2, 3, 4, 5. Mă duc pe mijlocul acestei porțiuni, prind un picioruș scurt, fac cea de-a doua bridă de 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5 și vin și prind această bridă chiar în interiorul primei bride lucrate, aici. Colțișorii sunt formați din 5 piciorușe duble prelungite despărțite de câte un ochi de lanț. Haideți să facem. Sunt pe interiorul primei bride, fac un ochi de lanț, dau după croșetă, mă duc pe următoarea bridă și fac 5 piciorușe duble prelungite, deci 1, am spus despărțite cu un ochi de lanț, deci fac un ochi de lanț, iar picioruș dublu prelungit, tot în același loc, pe aceeași bridă, aici, și fac picioruș dublu prelungit, adică trag o dată prin primul ochi, după aia prin următoarele 2 și apoi prin următoarele 2. Iar ochi de lanț, iar picioruș dublu prelungit. Acum îl fac pe al treilea. Ochi de lanț, 4, ochi de lanț, 5.
Și pentru că acest colțișor l-am început cu un ochi de lanț, îl voi încheia tot cu un ochi de lanț. Și cobor cu acest colțișor în următoarea bridă, aici, și prind colțișorul cu piciorul scurt. După ce am prins cu piciorușul scurt, fac un ochi de lanț, fac 5 piciorușe duble prelungite, 1, 2, 3, 4, 5. Ochi de lanț, mă duc pe următoarea bridă și prind cu piciorul scurt și așa mai departe pe toată partea dreaptă a șalului, adică aceasta. Am terminat de făcut colțișorii pe latura dreaptă a șalului, urmează acum să mă duc pe latura cealaltă și să încep dantela. Dantela se compune din motive care se repetă din 6 în 6 bride. Aceste motive vreau să le așez simetric, deci motivul central să fie chiar pe colțul șalului, pe partea aceasta rotunjită de jos a șalului. Deci voi avea așa un număr de motive care se vor repeta din 6 în 6 bride. Motivul din mijloc vreau să-l așez chiar pe centrul șalului, pe porțiunea aceasta, după care ele să fie distribuite simetric de o parte și de alta a șalului. Cum fac treaba aceasta? Mă duc aici unde am lucrat partea dreaptă a șalului. Noi aveam niște marcăre puse odată când am trecut de la partea pe care am crescut la partea dreaptă și după aceea de la partea dreaptă la partea pe care am scăzut. Între aceste semne am aflat jumătatea și am pus un marker. Deci aici am mijlocul motivului central. Începând de aici număr 6 bride, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aici vine centrul altui motiv. Apoi iar 1, 2, 3, 4, 5, 6, aici vine un alt motiv. Și tot așa merg așa cu număratul și a 6-a bridă, așa cum m-am numărat, este aceasta, unde am pus un marker. Deci aici voi ști că am centrul unui motiv. Până pe brida din fața acestui motiv, voi veni cu bride formate din 6 ochiuri de lanț. Am făcut aici, după ce am terminat colțișorul acesta, 6 ochiuri de lanț, mă duc în următoarea bridă și fac un picioruș scurt. Iar 6 ochiuri de lanț, picioruș scurt. Am ajuns aici cu o bridă înainte de semn, dau markerul la o parte și pe această bridă voi începe să fac motivul. Acesta se compune din 11 piciorușe duble prelungite. Deci imediat după piciorușul simplu vin în această bridă. Eu pe această bridă am avut un nod la firul cu care am lucrat și venind piciorușele scurte mi acoperă acest nod, adică este chiar foarte bine. Am zis 11 piciorușe duble prelungite. Trei, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Și îl prind pe următoarea bridă cu piciorul scurt. Fac acum 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mă duc pe următoarea bridă iar, fac piciorul scurt și voi repeta acest motiv în a 6-a bridă de aici, adică 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci următorul motiv va trebui făcut în această bridă. Merg cu aceste bride până ajung cu o bridă înaintea locului unde trebuie să fac următorul motiv.
Deci dacă eu marchez a 6-a bridă începând de aici, printr-un marker, am venit cu bridele mele până cu o bridă înaintea markerului. Deci am 1, 2, 3, 4 bride făcute, după care încep iar motivul acesta. Dau după croșetă, mă duc pe brida următoare și fac aici 11 piciorușe duble prelungite. Am făcut 11 piciorușe, închid acest motiv pe următoarea bridă cu piciorul scurt, fac acum iar 4 bride și reiau motivul acesta și așa pe toată lungimea acestei laturi. Am ajuns la capătul rândului și mai am o singură bridă de lucrat. Aici, pe brida aceasta, va trebui să facem întoarcerea. În cazul acesta nu mai fac 6 ochiuri de lanț, fac doar 3. 1, 2, 3 și acum mă duc pe bridă și fac aici un picioruș dublu prelungit. Și astfel am făcut ultima bridă, dar sunt poziționată cu acest ochi pe mijlocul ei. Acum fac iar 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și întorc lucrul. Mă duc pe următoarea bridă, prind cu piciorul scurt, iar 6 ochiuri de lanț, piciorul scurt și merg așa cu bridele până ajung pe brida de dinaintea motivului. 1, 2, 3, 4, 5, 6, iar 1, 2, 3, 4, 5, 6, mă duc pe această bridă, cea de dinaintea motivului, prind cu piciorul scurt și acum fac motivul. Al doilea rând al motivului se compune tot din 11 piciorușe duble prelungite, dar de data aceasta despărțite cu câte un ochi de lanț între ele. Deci fac un ochi de lanț, mă duc pe primul picioruș, fac un picioruș dublu prelungit, un ochi de lanț, al doilea picioruș dublu prelungit, iar un ochi de lanț și așa de 11 ori. Acum fac și cea de-a 11-a bridă. Un ochi de lanț și prind acest motiv pe următoarea bridă cu picioruș scurt. Continui în același mod, 1, 2, 3, 4, 5, 6, până ajung la brida de dinaintea motivului. De fapt sunt 1, 2, 3 bride. 1, 2, 3, 4, 5, 6, piciorul scurt, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și am ajuns la brida de dinaintea motivului, prind aici cu piciorul scurt și reiau motivul, 11 piciorușe duble prelungite despărțite cu câte un ochi de lanț. Un ochi de lanț, mă duc pe primul ochi al motivului, deci atenția, nu se confunda cu acest lănțișor de la bridă, deci primul ochi este acesta. Deci aici vin și fac primul picioruș dublu prelungit. Un ochi de lanț și așa mai departe. Mergem așa până la sfârșitul rândului, unde facem întoarcerea așa cum am făcut-o și aici. Rândurile 2 și 3 vor fi asemănătoare cu acest rând, cu diferența că la rândul 2 voi face 11 piciorușe duble prelungite despărțite cu 2 ochiuri de lanț și începutul este tot cu 2 ochiuri de lanț. Voi avea 2 bride între motive și se continuă în același mod. Iar la rândul cu numărul 3, același mod de lucru, numai că voi avea iar 11 piciorușe duble prelungite despărțite de data aceasta cu 3 ochiuri de lanț între ele. Iar între motive voi avea o singură bridă. Am ajuns cu lucrul în stadiul acesta al dantelei.
Ultimul rând lucrat este acesta. M-am dus până înainte de ultima întoarcere, ultima bridă liberă de aici. M-am întors, așa cum știm, 3 ochiuri de lanț plus un picioruș dublu prelungit și apoi am făcut 6 ochiuri pentru următoarea bridă. După rândul de bride m-am întors și m-am oprit cu o bridă înainte de brida în care am vrut să fac modelul, adică între a 6-a bridă. În această bridă am făcut 11 piciorușe duble prelungite, pe care le-am prins pe următoarea bridă, după care am făcut 1, 2, 3, 4 bride, m-am prins între a 5-a și iar am făcut modelul de 11 ochiuri prelungite. Eu când spun rândul 1, vorbesc de rândul 1 al motivului nostru. Acum, rândul 2 al motivului nostru este un rând pe care l-am lucrat pe dosul lucrului, adică aici, și am avut pe fiecare motiv 11 piciorușe duble prelungite, despărțite de câte un ochi de lanț. Aceste piciorușe sunt prinse pe piciorușele din rândul anterior. La început de motiv și la sfârșit de motiv am câte un ochi de lanț. Între motive, vorbesc de rândul 2, am 3 bride. Rândul numărul 3 l-am lucrat pe fața lucrului, deci aici. M-am dus cu bridele de la capăt după întoarcere până cu o bridă liberă înainte de motiv și apoi am făcut iar 11 piciorușe duble prelungite, dar de data aceasta despărțite cu 2 ochiuri de lanț. Deci imediat după prinderea pe brida de dinaintea motivului am făcut 2 ochiuri de lanț, cele 11 piciorușe despărțite cu 2 ochiuri de lanț și am încheiat motivul cu 2 ochiuri de lanț. M-am prins pe următoarea bridă și am făcut 2 bride între motive, după care am trecut iar la rândul numărul 3. După ce am ajuns la capăt cu acest rând 3, am întors lucrul și am continuat să fac rândul numărul 4. Deci rândul numărul 4 l-am făcut pe dosul lucrului. Rândul numărul 4, adică acesta, este asemănător cu cele de jos, numai că cele 11 piciorușe duble prelungite sunt despărțite cu 3 ochiuri de lanț. În capătul motivului am 3 ochiuri de lanț, și aici și aici, iar între motive am o singură bridă. Acum m-am întors și merg să fac următorul rând al motivului nostru, adică al 5-lea rând. Cum facem aceasta? După ce am făcut 6 ochiuri de lanț aferente unei bride, mă duc până pe brida de dinaintea motivului și închid cu piciorul scurt. Acum, acest rând al 5-lea este un rând numai de piciorușe duble prelungite. Atenție! Cele 11 piciorușe duble prelungite din rândul anterior sunt acestea, deci de aici număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deci de aici până aici. Pe aceste piciorușe și pe spațiile dintre ele vom face piciorușe duble prelungite. Astfel, un picioruș dublu prelungit pe primul picioruș, în spațiu 3 piciorușe duble prelungite, pe picioruș iar încă un picioruș și așa mai departe. Haideți să facem. Așa cum am zis, prima bridă este aceasta. Deci aici mă duc direct, fără să mai fac niciun ochi de lanț, deci imediat după prinderea cu piciorul scurt, mă duc în acest picioruș și fac un picioruș dublu prelungit. Dau după croșetă, vin pe acest picioruș și fac un picioruș dublu prelungit. Pe spațiu dintre piciorușele din rândul anterior fac 3 piciorușe duble prelungite. 1, 2, 3. Piciorușele nu sunt despărțite de nimic între ele. Acum trec la următorul picioruș. Vin aici deasupra lui, fac un picioruș dublu prelungit. În spațiul următor, iar 3 piciorușe duble prelungite. Și continui așa până la al 11-lea picioruș pe acest motiv.
Am terminat de făcut toate piciorușele pe acest motiv. Ultimul picioruș este făcut deasupra celui de-al 11-lea picioruș din rândul anterior și acum trec la următorul motiv. Cum fac această trecere? Cobor cu acest ultim picioruș chiar pe brida dintre motive și fac aici un picioruș scurt. Acum, reiau aceste piciorușe duble prelungite la fel ca și aici, adică mă duc pe primul picioruș al motivului meu și fac un picioruș dublu prelungit, pe spațiu dintre piciorușe fac 3 piciorușe duble prelungite, pe următorul picioruș fac chiar picioruș dublu prelungit. Și așa mai departe până la sfârșitul rândului. Deci, practic, aceste arcade formate din piciorușe duble prelungite se unesc aici pe brida dintre motive cu un picioruș scurt. În rest avem numai piciorușe duble prelungite. Am terminat de făcut și al 5-lea rând al motivului nostru, acesta format numai din piciorușe duble prelungite. Închid acest rând pe brida următoare cu picioruș scurt. Fac un ochi de lanț și întorc lucrul. Mă duc pe primul picioruș de la acesta al 5-lea rând și fac aici tot un picioruș scurt. Acum fac 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și număr 5 piciorușe, 1, 2, 3, 4, 5 și închid aceste ochiuri de lanț cu picioruș scurt. Deci am făcut o bridă de 6 ochiuri de lanț pe care am închis-o cu piciorul scurt după 5 piciorușe din rândul anterior. Iar 1, 2, 3, 4, 5, 6, am 1, 2, 3, 4, 5, vin aici și prind cu piciorul scurt și fac așa până la capătul acestui motiv. Am ajuns și cu acest rând de bride la capăt. Pe fiecare motiv am 8 bride. Am constatat că numărul acestor piciorușe, și este logic dacă stau să le număr, nu este un multiplu de 5, deci ca să-mi iasă mie 8 bride pe un motiv, prima și ultima bridă a motivului am făcut-o în al 4-lea picioruș de la capăt. Deci aici am făcut în al 4-lea, după aia în al 5-lea, 5, 5, 5 până la capăt unde am făcut în al 4-lea picioruș. Și aici la fel. După aceea, brida de trecere acoperă 3 ochiuri de lanț, deci prinderea bridei de pe motivul anterior am făcut-o pe penultimul picioruș, am făcut 6 ochiuri de lanț și m-am dus și am prins această bridă în al 2-lea picioruș. După care am făcut bridele pe motivul următor. Important e ca pe fiecare motiv al dantelei să avem 8 bride dintre acestea, adică pe fiecare motiv să avem un număr egal de bride. Când am ajuns la capăt, am mers cu bridele în continuare pentru că pe următorul rând eu vreau să încep să fac o dantelă și vreau să înceapă chiar din colțul șalului meu, deci chiar de la primul colțișor mic de pe partea dreaptă. Acum întorc lucrul. Aici, pe ultimul rând de bride, ultima bridă o închei ca și la capetele celelalte, adică am făcut 3 ochiuri de lanț. Aici fac un picioruș dublu prelungit, fac un ochi de lanț ca să întorc lucrul ușor și mă întorc. Acum sunt pe mijlocul primei bride din ultimul rând al dantelei și voi face punctul lui Solomon. Punctul lui Solomon este un punct foarte frumos și foarte spornic și se face și foarte repede. Cum facem? Acest ochi de pe croșetă îl trag așa cam de vreun centimetru, îl țin cu degetele, vin și trag firul de la ghem prin acest ochi, mă duc în bucla formată cu croșeta în interiorul acestei bucle, trag firul de la ghem și fac un picioruș scurt. Și fac așa de 2 ori, deci am făcut o dată, am tras firul. Și în această buclă fac un picioruș scurt. Acum, cobor cu aceste 2 puncte în brida următoare și prind cu piciorul scurt.
Și reiau, iar trag firul, iar punctul lui Solomon, o dată, piciorul scurt. Mă duc, prind în următoarea bridă și continui așa până la capătul rândului. Acum am ajuns la capătul primului rând de picioruși ale lui Solomon și va trebui să fac întoarcerea. Vin și prind aceste ultimele două piciorușe ale lui Solomon pe ultima bridă cu piciorul scurt. Și acum fac 3 puncte ale lui Solomon, aici chiar la capătul rândului. 1, 2, 3, deci 3 puncte. Întorc lucrul și facem prinderea chiar pe nod, aici. Fac piciorul scurt și continui cu următoarele 2 puncte ale lui Solomon și mă duc pe următorul nod. Și continui iar 2 puncte ale lui Solomon. Mă duc pe următorul nod și prind cu piciorul scurt și așa mai departe până la sfârșitul rândului, unde vom face iar întoarcere, la fel ca aici, cu 3 puncte ale lui Solomon. Am terminat de făcut și partea aceasta de dantelă lucrată cu punctul lui Solomon. Am făcut 4 rânduri de punctul lui Solomon. Am 1, 2, 3 și 4. Eu consider că este suficient. Dumneavoastră, dacă doriți, puteți să mai faceți un rând, dacă vă doriți această dantelă mai lată, mai bogată, sau puteți să renunțați la un rând. Fiecare cum consideră că îi place mai mult. Acest șal l-am accesorizat și cu o floricică, al cărui link pentru modul de lucru vi-l las în descriere. Aceasta a fost filmarea pentru șalul Roxana. Vă mulțumesc că ați urmărit acest tutorial și dacă vă place ce se întâmplă aici pe canalul Magia Firelor, vă rog să vă abonați și sau să lăsați în comentarii impresiile dumneavoastră. Până la următoarele filmări, eu vă spun bun rămas și pe curând!